Dacă vinzi în Cluj și simți că agenții te împing spre ceea ce le convine lor, videoul ăsta e pentru tine. Îți arăt cum arată reprezentarea reală pentru vânzător, plan, responsabilitate și transparență fără presiune, fără promisiuni de vitrină. Acum cum arată întâlnirea bună de reprezentare pentru vânzător? Începe cu un brief de situație pe bune. Nu vrei să vinzi repede? Că toți vrei să scăpăm de incertitudine. După brief urmează planul scris, în română simplă. Ce facem săptămâna 1? Ce facem săptămâna 2? Cum pregătim proprietatea? Cum filtrăm oamenii? Cum arată vizionarea? Ce acte scoatem de vreme? Cum negociem? Cum închidem? Și aici e diferența. Planul scris îți dă ție control. Îți dă un da, așa se întâmplă. Nu un lasă că știu eu. Apoi, raportarea periodică. Scurtă, clară, consecventă. Câte apeluri, câți oameni filtrați? Câte vizionări au sens? Ce feedback se repetă? Ce ajustăm? Ce urmează? Raportarea nu e ca să te impresioneze. E ca să nu stai cu nodul în gât întrebându-te dacă proprietatea ta e pe pilot automat. Și aici intră etica, partea care face diferența între o vânzare liniștită și una care explodează târziu. Comunicăm și minusurile. Din start, cu cap. Dacă există un minus, zgomot la orele de vârf, vedere pe spate, lipsă lift, miros din subsol, acte care au nevoie de clarificare, îl scoți la lumină și îl încadrezi corect. Altfel, se află oricum, doar că se află după ce ai primit primele oferte și atunci începe haosul. Ți-o spun direct, minusul ascuns nu dispare, se mută. Din anunț în negocieri, din negocieri în notar, din notar în hai să mai vedem și te costă timp, nervi, bani. Când spui minusul de vreme, paradoxal, crește încrederea. Oamenii simt că n-ai venit să le vinzi un vis, ai venit să închizi o decizie curată.